Chocolate Fairy Loot! Haideți să vedem ce este aici și dacă de data aceasta ne-a dezamăgit sau o să ne facă să ne reîndrăgostim de cărțile trimise de ei. Gata, l-am deschis, ca de obicei avem un cartonel sau mă rog ce-o fi pentru protecție și cele două cărți minunate. Nu! Da, mi-a căzut și m-am și lovit. Deci da, o să începem cu aceasta. Avem aceasta. Haideți să vedem dacă este ceva bun sau nu. Vai, te rog, Alaska. Bine, s-a pus în cutie. Ce ziceți? E ceva bun? Nu? Asta e fantasy. De la Rachel. Ah, săraca. Aici s-o cam dus. Uitați! Cred că e ca o fereastră din aia de la bisericile gotice sau de la edificiile gotice. Mamă, ce frumoasă îi! Nu cred! Ia-ți să uităm prima dată la... Ce drăguță! I-am zis ce dulce. Dar, Doamne ferește, ce frumoasă e! Și apropo, s-o și majorată abonamentul cu 10 euro. Deci eu zic că merită. Asta e o persoană reală sau e atât de bine pictată încât pare persoană reală? Superbă! Wow! Scrie că este... Ah, ok, ceva cu audiobook. Superb, superb, Doamne, deci abia aștept să îmi completez întreaga colecție cu... Oh, nu! Săraca de la lovitură s-o cam stricat aici, dar da. De fiecare dată când mi se strică ceva sau nu este 100% în conformitate cu ce era normal, tot timpul îi zic că e lucky. Că nu. Nu toate chestiile sunt perfecte până la urmă, dar aceasta este minunată, este superbă și trebuie neapărat să încep să le citesc, pentru că încep să primesc super multe și din câte vedeți, încă nu am apucat de niciuna. Bine, acum încă rămâne de văzut dacă o să le țin doar ca colecție sau dacă o să... Asta că țin invers. Dacă o să le citesc. Foarte, foarte fain. Dar astea două vin. Și o să pun înapoi pentru că urmează un ASMR drăguț pe TikTok. Pentru că am tot făcut aceeași tipologie de videoclipuri și am văzut că nu prea prinde. Așa că trebuie neapărat să încerc să fac altceva. Așa că da, dragilor, aceasta este prima carte care este superbă. Este minunată, mirifică. Și a doua... Hai, sunt foarte curioasă. Ce ziceți, merită? Este tot la fel de frumoasă? Eu văd că este ceva cu roz, am văzut așa. Nu știu ce. Ah. Nu știu ce. The Floating World. Băi, de frumoasă e foarte frumoasă. Deci nu am ce zice. Wow, uitați ce drăguță îi. Uitați că vă țin încă aici în suspans. Doamne, cred că videoclipul ăsta o să fie cel mai scurt. Deci, uitați cât de frumoasă este. Wow! Și haideți să o deschidem, să vedem ce este înăuntru. Sunt foarte, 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 foarte frumoase, dar tot parcă cele de luna trecută au fost mai drăguțe, dacă nu mă înșel. Lăsați în secțiunea de comentarii care dintre cele 3 dăți v-au plăcut cel mai mult, adică dintre toate cele 3 serii de cărți de la Fairy Loot. Doamne, deci abia aștept, o să vă arăt oricum și cum arată biblioteca, pentru că am început să o fac mai frumoasă. Și, nu știu, am așa emoții mereu când primesc. Acum nu am nicio perioadă foarte bună, precum bine știți, și nu pot să fiu eu 100%, dar încerc să fiu,
pentru că viața e frumoasă și merită trăită la maxim și scrie lower your gaze, the light is not for you. Sper că am citit bine, încerc să învăț cât mai mult engleză, nefăcând nimic, dacă se poate. Și haideți să vedem ce mai avem, pentru că avem cărticica aia de care v-am tot zis, adică v-am tot arătat-o, care e drăguță. Vezi că este foarte drăguță. Și da, acestea au fost cărticelele. Sunt foarte, foarte, foarte drăguțe. De data aceasta nu m-au dezamăgit. Acum ați văzut că, din păcate, mi-au și căzut puțin pe jos. Bine, una dintre ele. Dar sunt foarte drăguțe. Momentan, adică cred că o să fac un fel de top. Asta ar fi locul 2 în cărțile mele preferate de la Fairyloot. Urmează să mai primesc, nu știu, prima dată au venit atât de greu, nu știu, a trebuit să aștept undeva la o lună și acum apar că trec mult mai rapid. Deci există două variante, sau chiar vin mai rapid, pentru că deja s-au obișnuit cu perioada, adică, mă rog, cu unde livrează, sau trece prea repede timpul și nu-mi dau seama. Așa că da, acestea sunt cărticelele. Urmează să le filmez și de aproape ca să le vedeți. Și sunt superbe, sunt foarte, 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 foarte fericită. Dacă nu mă vedeți 100% așa cum sunt eu, este pentru că trec printr-o perioadă puțin mai grea, dar promit să-mi revin cât de rapid pot. Sper din suflet să vă placă aceste cărți, pentru că eu le iubesc. Urmează să fac poze precum v-am obișnuit și videoclipul special pe TikTok. Așa că haideți să vedem cum iese și următorul colet, să vedem ce o să fie, pentru că sunt atât de nerăbdătoare. O zi minunată și stați pe aici pentru că o să fie chestii foarte faine.